Ai cumva o consolă veche, PS3, și ai vrea să o modezi ca să poți să joci cât mai multe jocuri? Hai că-ți arăt eu acum ce trebuie să faci. Dar, ca să nu pierzi timpul, să știi că acest mod funcționează doar pe PS3 Fat și PS3 Slim, unele modele, alea cu 20 în față și cu toate literele în spate, 25 A și B-ul, restul, din câte știu, 30, 40, 50, alea nu mai funcționează, pentru alea trebuie altfel de modare. Salutare lume, după cum ați dat seama și din titlu, astăzi o să încercăm să modăm un PS3 Slim. De ce zic că o să încercăm? Încercăm varianta Custom Firmware, dacă nu reușim o să facem hen, dar încercăm odată Evil Natu. Șansele de reușite sunt undeva pe la 80%. De ce? Pentru că modelele CH, alea cu 20 și cu orice literă la sfârșit, alea merg. Noi avem un model 25, CCH25B. Se zice că ar trebui să meargă. Acum o să testăm, o să vedem. Nu garantez nimic, dar dacă nu merge, instalăm hen, deci tot îi facem o modare. Aș prefera să instalez un custom firmware pentru că e mult mai ok. Înainte de a începe modarea, trebuie să verificăm o dată versiunea de firmware. Nu trebuie să fie mai mare de 4.92. Haideți să vă arăt cum facem. Intrăm la setări și căutăm, probabil am trecut peste. Hai să vedem. System Settings. La System Settings coborăm până la System Information. Aici avem versiunea 4.92 pentru că consola a fost updatată. După ce am verificat dacă este compatibil, trebuie să mai facem câteva setări. Avem aici Display What's New, este pe on, trebuie să-l punem pe off. Și la partea de Automatic Update, la mine deja este trecută pe off, deci trebuie să puneți pe off. După care dăm înapoi și căutăm Date and Time. La Date and Time selectăm Set via Internet. Avem data corectă. După ce am setat data, mai trecem la Set Automatically. Aici trebuie să punem să fie tot timpul pe on. Acum dăm înapoi și o să creăm un profil pe care dorim să facem modarea. Am pus numele, dăm OK și ne logăm pe acest profil. Pe acest profil nou, intrăm la Network, mergem la Internet Browser. După ce am intrat aici, apăsăm pe triunghi și prima setare pe care trebuie să o facem este la Tools. Căutăm Confirm Browser Close, apăsăm pe el și punem pe Off. Apăsăm înapoi pe triunghi, mergem înapoi la Tools, setăm Homepage pe Use Blank Page și apăsăm pe OK. Trebuie să intrăm încă o dată, adică trebuie să intrăm de încă 4 ori și trebuie să dăm delete la toate astea. Delete cookies, delete search history, cache, delete authentication information. O să le facem pe rând. Durează un pic pentru că nu este ca și cum am fi pe PC și ne-am jucat cu mouse-ul, dar încet, încet o să le facem. Trebuie să curățăm toate astea. Delete cache. Yes. Am dat pe cache sau am sărit pe... Hai să mai dăm o dată pe delete cache. Cred că am sărit peste. Nu am fost atent. Acum, ultima dată, pe tool și delete authentication information. Yes. Și enter. După ce am făcut toate astea, o să ne mutăm pe PC. Să vă arăt ce trebuie să facem aici. Intrăm pe această pagină. Eu o să vă las pagina și în descriere. Trebuie să selectăm cam aici. Deci asta ne interesează pe noi. Evil Natu. Dăm Select și dăm Download. După ce s-a descărcat, hai să ne facem un pic de ordine așa pe desktop ca să ne fie mai ușor. Haide tu, sărăcie. Bun. O să ne facem un folder care îl numim mod. Deschidem folderul. Uite, mie mi s-a deschis pe celălalt monitor, dar nu e nicio problemă. Uite, punem așa frumos și doar mutăm ăsta aici. Da?
dăm click de dreapta, aceasta este o arhivă, trebuie să faceți extracția. Dacă aveți un WinRAR, este perfect, dacă nu încercați cu WinZip, 7zip, care vă este mai ok. Eu folosesc WinRAR de foarte mult timp și mi-e mult mai la îndemână. Extract files și dăm ok. Ne-a făcut alt folder și avem două programele, adică avem un program, GUI format și aici este update-ul. Acum, avem aici stick-ul, nu avem nimic pe el, este un stick de 8 GB, pornim GUI format, as an administrator, trebuie să închidem toate astea de explorare pentru că ceva nu-i convine. Și nu știu de ce, dar așa funcționează. Închidem și acum, foarte atent, trebuie să selectăm stick-ul. Ca să nu ștergeți ceva pentru că puteți să vă formatați. Deci vă apare aici, cum e la mine, sunt mai multe partiții și vă apare câți giga sunt, 515, 999, da? Și singurul care este de 8 GB este acesta. FAT32 și așa rămâne. Îi dăm Quick Format. Am formatat, de stick-ul este pregătit. Dăm Close. După ce am făcut toate astea, ne mutăm înapoi pe PS3, scoatem stick-ul din PC și îl introducem în slotul 2, portul 2 USB, adică cel mai apropiat de butonul de eject și de butonul de power. Cum ar veni al doilea din stânga. Aici, dacă stick-ul este făcut corect, că intrăm la fotos, trebuie să ne apară USB device, U-Disk. Acum mergem la Internet Browser. După ce am pornit Internet Browser, apăsăm pe triunghi, mergem la File, dăm dreapta și Address Entry. Și acum trebuie să introducem, dăm pe pătrat ca să ștergem ce avem aici, trebuie să introducem această adresă. ps3toolset.com. Am introdus adresa, apăsăm pe Start. Încă o dată, trebuie să așteptăm un pic, durează până se încarcă. Bun, acum după ce s-a pornit, lăsăm să-și facă procesul. Bun, acum ne apare un cod QR prin care putem să donăm la cei care au făcut. Ne-au apărut acolo că este ok și așteptăm un pic până ne apare GUI Catalog Cleanup. O să mai avem nevoie de această pagină, așa că apăsăm pe Select și adăugăm Bookmark. După ce am făcut astea, site-ul o să se reseteze și o să ia de la început. Adică o să mai refacă o dată procesul ăsta, trebuie să așteptăm, să avem răbdare. Bun, după ce s-a terminat încă o dată procesul, intrăm la System Manager. Deci acum așteptăm să se ruleze tot procesul ăsta și ce e foarte important, dacă nu va apare acolo unde apare CF Compatible PS3 și nu apare bifa aia, aici asta să vă arăt. Deci asta de aici, dacă nu va apare, înseamnă că nu este compatibil sistemul. Deci, din câte se pare, sistemul nostru este compatibil, deși era așa, cum am zis la început, undeva la 80%. Dar, deocamdată, văd că e ok. Acum mergem la Flash Memory și selectăm Save Flash Memory Backup. Aici selectăm USB-ul ăsta, USB cu 000 și dăm Save. Acum trebuie să așteptăm să-și facă tot procesul ăsta. După ce am făcut asta, putem să închidem. Ieșim și din browser. Acum o să ne mutăm înapoi pe PC. Scoatem USB-ul consolă și ne introducem înapoi în PC. Aici, după cum vedeți, avem un fișier dump. Ăsta trebuie să-l salvăm. Ăsta e FlatNAND-ul cum ar veni de la consolă. Dacă cumva o dăm peste cap, să putem să dăm un restore la sistem. O să dăm Ctrl-C. Mergem în folderul nostru de modare și efectiv dăm un paste aici. L-am copiat aici. După ce l-am copiat, trebuie să ne mutăm firmware-ul. Firmware-ul trebuie să vină sub forma asta. Un folder PS3, după care folder update, și la update trebuie să fie așa. ps3 update.pup. Vă pup. Și acum selectăm de aici, Ctrl-C și copiem pe stick. I-am dat un paste, după care dump-ul ăsta trebuie să-l ștergem. Așteptăm o dată să se copieze. Bun, după ce s-a copiat, după cum am zis, delete, ștergem dump de aici și asta e tot ce trebuie să facem pe PC. Acum ne mutăm înapoi pe consolă, scoatem stick-ul, introducem în același port și anume portul 2. Suntem înapoi pe PS3, intrăm la Internet Browser și apăsăm pe triunghi, căutăm Bookmarks ca să nu mai introducem iarăși
Tot adresa aia, asta e, bookmarks select și PS3 toolset. Așteptăm să se încarce site-ul, așteptăm să ruleze din nou până ne apare acolo GUI catalog complete. Bun, după ce am făcut asta, s-a terminat, dăm OK pe promptul ăsta, nu? Acum, mergem înapoi la flash memory. Aici selectăm load patch via HTTP, deci nu primul, al doilea. Așteptăm să-și facă procesul. Așa, după ce s-a încărcat, dăm pe close. Mergem tot la flash memory patch. Așa, dăm pe ăsta și mergem chiar la ultima opțiune, apply patch. Dăm yes. O secundă, mai greu cu controllerul. Și la fel, așteptăm să-și facă tot procesul. Bun, după ce avem bifa verde, dăm close, ieșim de tot din browser, mergem înapoi, dăm turn off system, yes, intrăm pe profilul ce l-am creat, mod, mergem la settings, căutăm system update și selectăm via storage media. Aici o să ne instaleze doar fișierul care îl avem pe stick. Aici ne zice ce a găsit pe stick, avem versiunea 4.92 Evil Nut Checks. Îi dăm OK și acum așteptăm să se instaleze. Avem de selectat User Agreements, yes, dăm Accept. Am apăsat pe OK, așteptăm să facă update-ul, după ce își face prima parte o să se repornească automat consola și așteptăm să facă și partea a doua de update. Hai să vedem, acum trebuie să repornească consola și avem o consolă modată, nu mai apare PS3, apare Evil Net. Modarea a reușit, o să intrăm pe profil, trebuie să pornim și controllerul. Am uitat, tot timpul uit să pornesc controllerul. Și acum, dacă mergem la Games, avem Package Manager. Deci dacă avem chestia asta de Package Manager instalată, înseamnă că avem consola modată. Bun, deci acum aveți un PS3 modat cu custom firmware, nu cu HAN. HAN, pentru cei care nu știți, este un exploit. Exact cum este exploitul pentru Xbox, cel care a apărut acum recent. Îl butăm de pe stick și așa mai departe. HAN, de fiecare dată când opriți consola, o să se reseteze și va trebui să-l rulați din nou și din nou și din nou. Acesta este un custom firmware, adică este ca și unul din fabrică, doar că este tras pe dreapta și modificat ca să putem să instalăm tot felul de chestii. Bun, aveți consolă modată, dar nu aveți jocuri pe consolă. Dacă acest video face 15 like-uri, o să fac un video. Mă rog, oricum o să-l fac. Oricum o să-l fac pentru că vreau să fie acolo, să știe lumea cum se instalează. Dar nu fiți gărciți, rupeți butonul de like, lăsați și un subscribe, pentru că jocurile sunt importante. Până data următoare, toate cele bune. V-am salutat!